Da, merg bine motoarele, da. Capitane, am luat foc motoarele. Ce? Am luat foc motoarele. Ok. Oh! A explodat un motor. Oh! Încă unul. Trebuie să ne ducem la cea mai apropiat insulă acum. Hai. Trebuie să mergem. Ce motor? Nu știu de ce au explodat. Știu că au explodat. Nu cum e, trebuie să scăpăm de aici. Adică trebuie să scăpăm, să ieșim din la camera de motoare și să vedem dacă o să putem să reușim. Stai să mă uit. Hai. Vino pe aici. Bine. Așa, urcă pe aici. Nu mai contează pe unde mergem, pe unde urcăm. Capitane, du-te tu acolo. Eu trebuie să văd dacă e o insulă în apropiere. Da. Capitane, am vezi rele. Si, ce? Dacă nu virezi, în scurt timp o să, dacă nu virezi, în scurt timp o să ne lovim de un iceberg. Oh, nu. Hei! Hai! Am văzut că ați virat și am auzit pe buitul tot. Ce s-a întâmplat? E un iceberg, trebuie să virăm. Oh, nu! Trebuie să mergem repede să virăm. Dar seniorii mai strâng, ce-au făcut? De ce exploda motorul? Eu nu știu prea bine. Dar de ce a explodat motorul? Ne-am lovit cumva deja de iceberg și de aia? Nu. S-au supraîncălzit motoarele. Dar cum? Că erau foarte bine făcute. Le-am testat de 3 ori. Erau perfecte. Ok. Au explodat 3 motoare și au ars cam toate. Bă, nu virează. Cred că are o defecțiune la motorul de virare. A explodat chestia cu care făceai să manifesti. Trebuie să putem să facem ultima modalitate, este să virăm forțat. Virăm forțat, îmi pare să zic, dar s-a stricat chestia aia de te vom lovi de iceberg. Nu, știi că mai am o modalitate, nu știu dacă va merge, dar bine, hai. Avem pânze. Cred că au explodat și mai multe motoare. Ne trebuie, da, nu mai știu cum să activăm de pânza să vină pânza sau să nu știu, dar ne ducă pânza. Cred că am aflat de ce au explodat motoarele. De ce? Știi că am concediat un om când am făcut vaporul ăsta, nu? Da, dar cred că a făcut ceva acolo de să se supraîncălzească. Bă, s-a infiltrat în vapor și au pus niște bombe și au explodat motoarele. El i-a dat foc. Dar, acum acea persoană de ce a zis că s-au supraîncălzit motoarele? Dar știu că m-am dus ieri la motor și am văzut că era foarte cald. Că el a făcut ceva la motoare și le-a făcut să se supraîncălzească. Nu că e că el ieri a fost, uite, la cârmă și eu m-am dus la motoare și motoarele erau calde. Am pus mâna pe ele și erau calde rău. N-avem timp de discuții, fă ceva, capitane. Bă, hai să verificăm dacă sunt oamenii bine. Oamenii bine, cred că au murit 2 măcar. Nu cred că... Să fi murit 2, dar... De ce gol vaporul? Oh! Intră apă! Intrat apă în vapor. Capitane, îmi pare să zic dacă am lovit deja de iceberg. Le dai și 2, sunt bine? Aici nu e nimic, nu am văzut apa. Ok, capitane, ce soluție avem? Deja ne-am lovit de iceberg. Soluția... Nu știu soluții că...
Dar, capitane, n-ai niște băși din alea să mergem pe iceberg-ul ăla, că altă soluție n-avem. Ale erau confabile și știu că în Oceanul Pacific, nu, Oceanul Atlantic. Stai aici, mă să caut într-o cameră. Stai, nu! Bă, noi nu putem să plecăm cu bărcile, din cauza că suntem în Oceanul Atlantic. Oceanul ăsta și prea mulți rechini. Dar trebuia să fie aici niște bărci, așa că te așteptăm acolo, că eu mă o să le caut. Tu stai acolo. Sunt sigur că sunt. Nu fi aici. Bă, ia pe aici! Ajutor! Salvăm persoana. Eu, pentru vă... Mă trage apă înapoi! Vino! De-abia pot respira. Vino! Ce pui mei? Ce se întâmplă? Ne-am izbit de un iceberg! Vino! Hai să plecăm să notăm! Trebuie să vă spun ceva. Ce? Am făcut rost de 3 bărci și putem pleca. Dă-mi una! Am și eu una. Trebuie să-i avem. Dă-mi eu! Toți oamenii de pe acolo au murit, mai suntem doar noi în viață. Nu putem sări cu barca asta! Trebuie să fie pusă undeva! Sar în apă, ai încredere. Stai, veniți aici. Hai să vedem ce s-a întâmplat cu motorul! Da, mi-am pus barca. Hai, duceți-vă acolo, puneți-vă barca cumva. Dar hai să vedem de ce s-a întâmplat cu motorul! Veniți! Eu vreau, trebuie să mergem la iceberg. Ca acolo să mai stăm. Da, trebuie să vedem ce s-a întâmplat cu motorul. Poate fi reparabil, Ia exact. Cât a costat podul ăsta? Cât am dat pe el? 120 de miliarde. La construcție am dat 120 de miliarde și a durat vreo 20 de ani să-l construim. Trebuie să-l lăsăm aici, nu putem să reparăm în ăsta. Vă zic doar, dacă mergem pe iceberg, putem să încercăm să facem rost de câteva materiale de pe ocean ca să încercăm să reparăm ăsta, vaporul. Bine, hai, încercăm să mergem. Hai, unde e iceberg-ul? Și? Bă, am ajuns. Da. Am ajuns, știu. O trag înapoi. De rece aici. Cât de rece apa. Ok, capitane, dar ce să facem? Ajutor! Sar pentru el! Ajutor! Facă de parcă. Capitane, dar ce să facem pe iceberg? Nu știu, trebuie să facem de materiale. E foarte frig aici. Ia să ne de gheață dacă se poate, ca să putem să folosim. Stați, trebuie să mă duc, trebuie să mă o să mai caut și eu în altă parte. Voi stați acolo, ok? Ok, și. Capitane, am găsit o insulă. Unde ești? Un om. Unde ești? Te aud. Aici, în partea din spate. Hai, e o insulă cu un om care doarme. Hai, vino. Bă, și cum ajung la el? Apoi la el, eu mă duc să verific aici, dacă mai sunt niște materiale. Domnul! Ce faci aici pe insula asta? Cum sunteți în pustia asta? Am condus o barcă uriașă cu oameni și s-a distrus. Și am ajuns aici. Cred că de-aia am o să cere de burituri. Cred că vă pot ajuta.
Da. Vino! Vino aici! Se pare că aveți material. Chiar avem nevoie Hai că am scos de câteva lucruri. Chiar avem nevoie de materiale. Știam că aveți. Am ți-ai dat câteva. Am găsit eu câțiva barigați de mus care aveam de pe vapor și am găsit arme. Copilule, nu n-am nevoie de arme. Da. Eu n-am nevoie de arme. Pic, Dar toate un pic. Hai că o iau. Să vă dau astea și să vă mai dau astea. Astea. Da, să le împărțiți, da? Da. Să un pic să mă mai duc, că mi-am uitat eu acolo la mea. E cam ciudat că dai asta la un bătrân de 80 de ani. Dar cam te pot ajuta, băiete. Dar nu cred că ați putea asta pentru că cam se simte greu pe pielea mea și nu mă atâta. Da, materiale aveți? Material, sigur. Stați, am uitat să dau săgețile. Nu, deja aveam. Nu, eu n-am nevoie de să Bine, zici. iar. Eu n-am nevoie de să zici. Mai am făcut rost de o armură dacă o să aveți nevoie. Veniți să vă dau Dar nu-i toată. Veniți să vă dau niște materiale, veniți aici. Dar, capitane, noi ce facem acum? Că am găsit din asta și ne-am înarmat. Da, ăsta e un bătrân, normal. Nu știu ce făceai aici, doamna. M-am Ok, pierdut bun. când eram tânăr în război. Din câte am auzit, suntem aproape de un fel de mini-oraș. Vă pot ajuta, băieți, Cu ce? cu materiale. Ne-ar trebui să ne reparăm vaporul. Sau cum s-ar numi el, Titanicul. Da. Ai ți zis Titanic? Nu, Trebuie să ne dați pe Titanic să îl reparăm. Trebuie să montăm din nou motoarele. Uite, băiete, asta e 40 de ani. Mă puteți ajuta cu ceva? Puteți merge? Puteți nota ceva? Să umblu, pot să nu un pic. Adică trebuie să veniți cu noi. Ok. Trebuie să-i luăm bățile înapoi. Dar, capitane, Da? unde ne este același, nu știu cum îl chema. Să duc să puțin explorare pe deasupra icebergului. Cred că e pe vapor, că parcă l-am văzut. Trebuie să... Da, să mergem. Hai. Da. Mai e barca. Eu nu am, dar fac una. Și pentru Mă suci pe a armura mea. de aran, pentru fier, dar n-am Bătrânele, nevoie, pentru că tu nu cum pot supraviețuiești pe insula aia? Aș vrea să vin cu voi, pentru că aștept 40 de ani. Bine. Hai. Hai. Băgă-te în barca asta. Nu știu să mă. Băgă-te în apă. Nu știu să conduc. Atunci... Stai, n-ai nevoie de ajutor? Stai că... Mai bine. Hai. Deci... Hai, aici era. Uite. Uitați-l. Are mare? Nu prea. Am o idee asta mai mică. Și iau. Hai, trebuie să reparăm... Aici trebuie să reparăm. Acolo. Dacă Vine, reparăm acea gaură și nu pe scoatem acolo. apa din capot, putem să plecăm. Vino înapoi. Nu pe acolo e gaura. Aici. Sper să nu se scufunde. Nu mă cităm atât de mult. Da. Pe filmul tale 1000... Știu că dacă reparăm gaura aia, Nu deja era un putem să război, plecăm. era un război din 1940. Și am rămas. Și a rămas... Dacă s-a spart. Bă, dar motoarele! Degeaba noi reparăm asta dacă nu reparăm motoarele. Păi, dacă pe motoare n-au explodat de 2 ori, adică încă merg. Dacă merg puțin mai lent.
resursă. Merg cu ultimele resurse. Da. Știu, dar următoarele încă funcționează. Dar gabra asta a dat apă în vapor și de aia ne-am răpit și de un iceberg. Dar ce sunt bă aici? Am mers și eu sfug motorul. O explodat motorul și... Oh, văd că ceva pot să mă în sus. Am intrat în sus. Stai, capitan, eu încerc să scot apa din vapor. Ce să fac ceva? Hai, bătrâne, ajută-ne. Nu poate să ajute. Nu poate să ne ajute. Da, mă rog să... Ne cam ajută. Măcar am oprit Măcar apă. creează. Am oprit un pic de apă. Încă mai am filmul meu din 1940 când îmi dau să învăț familia. Like, am mers în război ăla și am găsit un avion și am răsit să mă uit în acea clasă. Tu erai pilot pe avion? Erai pilot pe avion? Da. Stai, pilot pe avion, ce? Eu eram pilot pe avion, eram până înainte. Oricum. 1940, când am intrat. Ai intrat în război în 1940? Nu, război, am intrat, dar în care ne învăța ce să Că n-am nevoie de tot. și eram începător la fondul și cineva m-a spus și am intrat din volan și am intrat în apă și toți am murit în afară de mine care eu am început să ies. Trebuie să scoatem. Eu cred că cam am reușit. Avem o cameră. Înțeleg, nu puteți da? Nu, am rămas cam fără resursele. Da, lemn. Acum scoate doar apa. Dar v-am dat 128 de... Dacă poate funcționa și așa, doar trebuie să mai scoatem apa. Dar dacă stai să mă gândesc, dacă nu mai ai niciun om în viață, eu zic că trebuie doar să plecăm. Totuși am o frică. Ce să zic că tipul care ne-a pus să mergem pe barcă, că nu mai e niciun supraviețuitor, în afară de noi. Adică că s-a distrus toată barca. Hai. Da, dai-mi mie ceva ca să... Da, ce uite că mai am niște... Văd că... Mai am niște lemn la mine, domnule. Ce e respirația. Ok, am ajuns într-o cameră. Uite, n-ai dat apă în tot vaporul. Dar poate să intre. Poate, dar pentru că am scăpat numai. Hai, să urcăm. Am oprit apă, Din partea asta. Dar stai, nu se există niciun pic din el. Doar motoarele au cam luat foc. S-a oprit, s-a ieșit și din iceberg și s-a extras vaporul. Și n-am mai putut să meargă, dar pentru că l-am reparat, deja merge. Hai, capitane, vino. Acum ar trebui să plecăm. Unde ești? Eu mă duc la cârmă. La cârmă ești? Acum merg la cârmă. Ajutor, mănec! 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 Ajutor! Unde? Uite acolo! Vino, bătrâne! Hai! E ok, hai! Nu pleca! Ai murit? Oh, nu! Capitane! Ce? Bătrânelul! Ce s-a întâmplat? Cum a murit? Deschidem respirație cu gura. Asta... Gata. Ce s-a întâmplat? Era să mori necat. Am încercat măcar să... Am văzut că e funcționare. Trebuie să plecăm de aici.
încercăm să punem motoarele. Chiar dacă nu merge, trage de ea. Hei, Ce? Oh! M-ai speriat. Am venit și eu. Dar ce cu bătrânelul a fost? Da, e acolo. Apropo, vezi că am reparat la barca. O să ne întoarcem de unde am plecat. Eu sunt ce supus puneți motoarele aia, că puneți mai greu, dar bătrânelul am văzut că s-a electrocutat. Hai, bătrânele mort. Nu, de s-a electrocutat, l-am pus pe un pat. O zis că se calmează. Deci ai umblat la motoare să meargă? Nu, bătrânelul a mers la motoare și era apă la motoare și a încercat să oprească apa și a curentat apa. Și dar acum e pe pat, n-a murit, au zis doar că... E ok atunci. Deci, ok, s-a riscat, ok, s-a sacrificat pentru noi. A dat, ca să meargă. Să vedem să salvăm. Eu o să încerc să puneți motoarele astea. S-a sacrificat ca să meargă motoarele? Da, a încercat să oprească apa de la motoare ca să pornească înapoi motoarele. El n-a murit, doar este în comă în pat. Ok, dacă n-a murit, e bine. Când ajungem înapoi, o să încercăm să ducem în spital. Spune că merge. Încă n-a pornit. Încă tot se zbate motorul. Dragi de el, chiar vreau să plecăm de aici. Trebuie să-l ajutăm cumva, ca să trăiască până ajungem. Da, trebuie. Bă, mi-a zis eroare 303 flooding motor. Știi ce înseamnă aia? Prea multă apă în motor, trebuie să mergem jos la motor să... Eu rămân afară. Nu știu ce înseamnă eroarea 303. 303 mi se pare cunoscut, dar... Ok, hai să mergem jos. Bă, știu că aici vrea să părăm pe undeva. Sau să urcăm, nu știu unde era. Ok, hai că o să mă chinuie să găsesc. Ok. Bătrâne. Am găsit. Stai, mai e apă aici? Mai e apă. Ce? Mă rețin pe nu văd că m-a ajutat. Acum trebuie să scoatem apa din motor. Bătrânule, ai scos tu apa din motor? Că am căutat ceva pe aici și nu prea am găsit apă. Da, am scos pe toate. Deci mai au motoarele. Ok, hai să repede. Unde-i scara? Uite aici. Scara, aici. Vezi că e una ruptă. Ok, hai să încercăm să punem motoarele. Merg? Da! Merg! Să auzi efectul! Unde virăm? Acum virăm, nu știu cum să virăm. Stai, dă în partea asta. Virează înapoi. Ok, să dau în spate? Dă în spate, de unde merge opus. Dacă noi mergem în față, acum merge în spate. Hai că dau să meargă în față, să ducă cu spatele. Uite cu spatele. Să ne dăm cu spatele să ne dăm iar. Că barca asta viază foarte greu. Merge barca, capitane, dă-i. Hai că dau cu spatele și în stânga. Ce să-i faci? Bă, trebuia să-i faci asta, chiar... De ce le lăsa să se uite acolo, ok? Nu știu, dar trebuie să salvăm. Bă, mi-e frică că barca merge. Mă sacrific eu. Bă, barca merge. Nu! Nu contează. Hai să mergem în partea asta! Hai să mergem în partea asta!
Cristian, scris un not. Cum stop? La barcă, cum? Hai, sparge aici ca să intrăm. Pune stat la barcă, capitane! Gata! Unde sunteți? Venim acum! Îți mai că, uite, toate astea se spera încălzesc dacă stau oprite. Poți să mergi! Ne deja am urcat pe barcă! Acum! Acum am pus accelerez, nu? Da. Merge, merge. Hai! Dar mai împins. Băiete, mai împins. De Poți să dai, ce? capitane? Încă mai e apă. Nu contează, încă merge vaporul. Camerele astea erau atât de frumoase. Am oprit apa din nou. Sunt salvatorul apelor. Vino! Mulțimilor. Pe sus! Știu eu drumul. Așteaptă-mă, băiete, că merg greu. Hai! Hai că ne stăm de învățăm. Hai! Am 80 de ani, ce zice asta? De aici? Dar cum ai căzut bărțânele? Păi eram în fața ta și tu m-ai împins. Dar nu te-am împins. E doar te-am atins, atâta. Ok, nu mai contează, hai. Am alunecat. Bine, Bine, hai, mai poți să sus. vii? Am reușit, am urcat pe barcă. Acum hai să plecăm în sfârșit și să ducem înapoi pe... La mare. Patrulețul, stai aici cu noi, nu te mai uita. Ești prea bătrân ca să faci avenuri, să te uiți. Deci stai aici, bine, cu noi. Stai, ce se întâmplă? Ce se aude? Ce? Ce se aude? E muzica de la vapor. Sună, A venit din nou, electricitatea din nou merge. sună foarte fain. Avem un radio în barcă și pentru că electricitatea a pornit din nou, Ok. luminile merg și radioul merge. A trecut? Ok, eu să... Hai să fac 10 de ani să plec în insula asta. Ok, hai că plec. Hai, accelerez.